să mergem la joacă. Ce s-a întâmplat? Nimic. Ești cumva bolnavă? Ce e? Haide, Kitty. Mama trebuie să știe dacă nu te simți bine. Ar putea fi ceva grav. Spune-mi. Mi-e foame. Am auzit-o pe mama spunând că pregătește chiftele de somon cu morcovi la cină. Oh, Doamne! Wow! Chiftelele de somon sunt preferatele mele! Ce mai așteptăm aici? Haide! Wow, lui Kitty chiar este foame. Ce surprinse vor fi fetele când vor afla ce avem la cină diseară.